În studioul Publica TV este acum academicianul Constantin Bălăceanu Stolnici, președintele Centrului Internațional Antidrog și pentru Drepturile Omului din România. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua! Domnule Bălăceanu, ce încurajează creșterea numărului consumatorilor de droguri? Există o tendință mondială la ora actuală, nu este ceva specific nici Moldovei, nici României, și care este extrem de periculoasă, pentru că începe să atace un număr din ce în ce mai mare de consumatori care sunt recrutați, în special din rândul adolescenților și tinerilor. Până de curând, cel mai mare număr era la nivelul studenților sau a vârstei studențești. Acum începe să crească și numărul consumatorilor din rândul elevilor de liceu, ceea ce ne îngrijorează foarte mult. Cărui fapt se datorează acestui fenomen? Vedem că atât în Moldova cât și în România crește numărul consumatorilor. Pentru că odată cu dispariția sistemului totalitar s-au liberalizat legile, s-au liberalizat frontierele și atunci toate aceste organizații care fac parte din crimă organizată profită de această ocazie, își aduc mărfurile și le distribuie. De-aia noi am făcut acest centru internațional, de-aia am răspuns la invitația Centrului Internațional Antidrog de aici, care își face o treabă extrem de interesantă și care îi mulțumim că ne-a invitat, pentru că statul singur este incapabil să facă față acestei situații și atunci este nevoie de o contribuție a societății civile. Să înțelegem că autoritățile competente în lupta cu comerțul cu drogurile sunt ineficiente? Sunt parțial eficiente, dar asta nu e un fenomen specific țărilor noastre, ci este un fenomen universal, pentru că posibilitățile de a transfera substanța respectivă pe piață în mod clandestin sunt foarte mari. Și acum cu internetul sunt și mai mari și mai periculoase. Pe de o parte. Pe de altă parte, toți producătorii aceștia dispun de bani foarte mulți, pentru că întreprinderea este foarte rentabilă. Investiția e mică, câștigurile sunt foarte mari. Și atunci au posibilități să-și recruteze personal, au posibilități să mituiască pe cei care sunt obligați să facă ordine. Bine, de obicei, cine sunt cei care și-au transformat dependența unor consumatori de droguri într-o afacere profitabilă? Este mondial. Sunt organizații internaționale. Nici măcar nu sunt specifici unei anumite națiuni. Sigur, sunt și distribuitori de droguri din acestea mai local, mai ales cu marihuana și cu etnobotanicile, dar în general este o afacere multinațională. Dar faptul că acest fenomen ia amploare înseamnă oare că sunt prea blânde sancțiunile în acest sens? Sau sunt inexistente? Nu. Defectul mare este în faptul că tineretul nu este pregătit. Ar trebui un efort educativ mult mai mare decât cel care se face acum și în același timp să se ofere tinerilor, ceea ce încercăm și centrul nostru și centrul dumneavoastră să facă, să le oferim altceva. De exemplu, fiindcă omul are nevoie de distracție, omul are nevoie să se relaxeze. Și ca să nu se relaxeze cu drogurile, să se relaxeze cu altceva, cu activități artistice, activități sportive, excursii și așa mai departe. Spuneați mai devreme că sunt tot mai mulți copii care consumă droguri. Să înțelegem că minorii sunt mai vulnerabili la tentația. Sunt mai vulnerabili, întâi că pregătirea lor este mult mai mică, după aceea mentalitatea lor de a se considera oameni adulți este de așa natură încât îi încurajează să consume drogurile și în același timp sunt foarte fragili la cei doi factori, imitația, fiindcă îi văd pe alții că fumează, și tentația pe care le oferă cei care la început le dau chiar gratuit. Care ar fi primii pași pe care trebuie să-i facă o persoană dependentă care vrea să renunțe la această tentație? Pentru că spuneați că este foarte dificil să renunțe. Renunțarea este foarte dificilă din motive biologice, nu din motive morale. De-aia noi am luptat totdeauna ca dependentul să fie considerat un bolnav și nu un infractor. Pasul este foarte dificil, societatea trebuie să-l ajute, atât partea oficială, adică autoritățile, cât și societatea civilă, printr-un sprijin direct și printr-un lucru care să uită. Nu trebuie stigmatizați.
Și atunci eforturile sunt foarte mari, pentru că dezintoxicarea e penibilă, grea, dificilă și, în al doilea rând, odată dezintoxicat, fenomenul nu este definitiv. Nu avem o vindecare, avem o remisiune și oricând poate să se reîntâmple ceva pe parcurs. Ce schimbări produce drogul odată pătruns în organismul uman? Da, la început produce situații aceea de plăcere, de bucurie, de exaltare, de halucinații, în fine, un lucru care este foarte pozitiv și care pe noi nu ne deranjează acest lucru, dar după aceea atacă în special sistemul nervos pe care îl dezorganizează, mergând la tulburări de comportament, nevroze, după aceea chiar psihoze și până la degradări foarte mari. Pe de altă parte, atacă și organismul, pentru că distrug anumite celule, de exemplu fumatul produce cancerul pulmonar, produce arterite, alcoolul produce scleroză hepatică și așa mai departe. Dar cu acest fenomen ar trebui să lupte mai mult autoritățile sau înșiși cei dependenți de droguri? Nu, trebuie să lupte autoritățile, trebuie să lupte societatea civilă și să ajute pe dependenți, fiindcă ei singuri nu pot să facă situația. Nu pentru că nu vor, e pentru că prin consumul de droguri creierul lor s-a deteriorat. Domnule Bălăceanu, cine credeți că și cum ar trebui să promoveze lupta cu acest fenomen? Întâi, într-o legislație, cum ați spus, punitivă pentru traficanți, în al doilea rând, pentru programe educative riguros făcute în școli, programe educative făcute și cu părinții, pentru că părinții au și o răspundere în această problemă. Și se ocupă școala în suficientă măsură de această problemă? Nu se ocupă nici la noi, nici la noastră și nicăieri. De ce? Pentru că nu s-a acordat încă suficient, există alte priorități. Și după aceea, prin oferirea unor alte posibilități de distracție care să satisfacă nevoile de plăcere ale copiilor și ale tinerilor. Domnule Bălăceanu, vă mulțumim mult pentru această discuție și pentru prezența în studioul știrilor Publica TV. Vă amintesc, doamnelor, domnilor, am discutat cu academicianul Constantin Bălăceanu Stolnici, președintele Centrului Internațional Antidrog și pentru Drepturile Omului din România.